Președintele Consiliului Județean Cătălin Echifor a declarat că banii vor fi alocați pentru continuarea unor proiecte cu un grad de execuție de peste 70%. Președintele Echifor a adăugat că alte 5,3 milioane vor fi alocate pentru proiecte de canalizare aflate în derulare în 10 comune, în timp ce 2,1 milioane sunt destinați refacerii a 6 poduri și podețe. În foarte scurt timp vom primi o alocare importantă din Programul Național PNDL pentru dezvoltarea infrastructurii locale de 25 milioane de lei. Asta înseamnă 250 milioane de lei vechi, care sunt alocați de către Guvernul României pentru lucrări de apă canal, drumuri, poduri, podețe, alimentări cu apă, drumuri comunale, drumuri județene, și care vor veni, așa cum am spus, în scurt timp, pentru că în acest moment avem pe capitolul de fapt, dacă doriți, la alimentare cu apă avem aproape 10 milioane alocați într-un număr de 15 comune și 7 orașe. La canalizare avem alocat suma de circa 5 milioane 300 pentru 10 localități comunale. Pentru poduri și podețe avem 6 astfel de investiții care sunt finanțate în scurt timp, cu o valoare de 2,1 milioane de lei noi. Dacă vreți și un calcul final pentru partea de infrastructură, apă, canal, podețe, suma este de 17 milioane de lei noi. În timp ce pentru drumuri, la comunale sunt 6 localități, 6 comune care primesc circa 2,25 milioane de lei, respectiv un oraș care primește 522.000 lei. Iar pentru drumuri județene avem o sumă de 5,2 milioane de lei, așa încât suma totală globală pentru partea de drumuri comunale, respectiv județene, este de 8 milioane de lei noi. Suma este foarte importantă, așteptată, pentru că se referă la localitățile care au astfel de proiecte în derulare și care au un grad de execuție la acest moment de peste 70%. Vreau să vă dau și câteva exemple pentru partea de drumuri finanțată în acest an. La drumul județean avem drumul județean Râșca-Slăpioara, pentru care de la guvern am solicitat și vom primi undeva peste 2 milioane de lei. Știți bine că noi suntem în procedura de împrumut pentru o sume importante inclusiv pentru drumuri. Așadar, acest drum va beneficia și de alocare prin împrumutul Consiliului Județean de 1,5 milioane, deci în total pe tronsonul DG 155-a Râșca-Slăpioara vor fi alocați în scurt timp 3,5 milioane de lei noi. În timp ce la drumul județean Baia Cornuluncii am cerut de la guvern 1,89 milioane de lei. Pentru drumul Rădăuți-Flătăuții Vechi, noi vom pune de împrumut suma de 500.000 lei noi, iar de la guvern solicităm 1,29 milioane, în total 1.793.000 pentru Rădăuții Vechi. Și vreau să vă spun că și anul trecut am primit sume importante de la guvern, respectiv la Brodina s-au primit 465.000 la Dumbrăveni, 535.000 la Putna, 450.000 la Șcheia, 100.000 la Udești, 443.000, iar la drumuri județene s-au primit 1.639.000 pentru Vama Vatra Mădăviței, respectiv 1.790.000 pentru Baia Cornuluncii. Deci, practic, în această perioadă vom primi 8 milioane de la guvern pentru drumuri comunale, respectiv județene, anul trecut primind undeva aproape 6 milioane de lei vechi. Mergem mai departe pentru ce v-am povestit cu privire la situația de la apă canal, apă uzată, poduri, podețe. Vreau să vă spun că localități precum Sucevița, Tovirești, Slăveți, Ostra, Fundul Moldovei, Pătrăuți, Gălănești, Dolhești, Panaci, Pojurâta, Stâlpican, Dornești, Ilișești, Comănești, în Fântâna Mare vor primi în această perioadă alocări de bani pentru sistemele de alimentare cu apă și stații de tratare a apei. După cum vedeți, sunt localități cu primari de toate culorile posibile la nivel județean, politice, mă refer, dar sunt proiecte care au un grad de execuție de 70% sau peste. La situația referitoare la alocare de bani pentru sisteme de canalizare și stații de epurare, avem alocări prevăzute la Putna, Sucevița, Dărmănești, Fărăști,
Sfrătăuții Noi, Gălănești, Horong de Sus, Sucevița, Zvoriștea, Bertișești. La fel, paleta este destul de largă de localități care primesc bani. La componenta legată de drumuri publice, avem alocări prevăzute pentru Dumbrăveni, Drăgoiești, Cacica, Vatra Moldoviței și Cheia și Comuna Ulma, în timp ce la capitolul referitor la poduri, podeții sau punți pietonale, cele 6 localități care primesc resurse financiare de la guvern sunt Drăgușeni, Fântâna Mare, Fundul Moldovia, Slăvăți, Marginea, Râșca și situația cu privire la drumuri, la modernizare, sistemul de apă-canal în zone urbane. Avem la lucrări în continuare alocați bani pentru Frasini, Proșteni, Viteni, Salcea, Milișeuți, Câmpul Moldovenesc și Gura Morului. Deci, aproape toate orașele care sunt orașe noi înființate în perioada 2003-2004 primesc în acest moment resurse financiare de la guvern, așa încât să-și poată continua investițiile pentru apă-canal în localitățile pe care le-am menționat anterior. Iar la situația de drumuri locale pe teritorii urbane, alocările financiare sunt prevăzute pentru Frasin, în timp ce situația cu privire la drumurile în continuare pe județul Suceava, drumul județene, v-am prezentat-o. E vorba și, repet, Râșca, Slătioara, Baia, Cornămuncii, Rădăuți, Frătăuții vechi. Nu pot să vă dau o situație exactă, pentru că banii nu sunt în totalitate disponibili. Avem în acest moment la cele 3 categorii de drumuri județene finanțate din trecut, lucrări executate în proporție de peste 70%, mai sunt resturi de plată și cred că, având și această alocare, putem să ne apropiem de finalizare, mai ales ținând cont de faptul că, prin împrumutul pe care îl contractăm, noi vom veni și cu o cofinanțare locală, așa încât să putem să ne apropiem de închiderea acestor tronsoane de drum. Iar planul pe care l-am și discutat cu colegii din Consiliul Județean și care au adoptat hotărârea cu privire la împrumut în unanimitate, prevedea foarte clar procedura prin care, odată finalizând aceste tronsoane care sunt din trecut și care sunt pe proiecte în derulare, să putem într-adevăr interveni și pe alte lucrări noi, să abordăm alte tronsoane, pentru că Suceava are o rețea vastă de drumuri județene de peste 1153 de km. Deci nevoia de finanțare este foarte mare în continuare, dar, vedeți, e o piatră importantă pusă acum de către guvern la temelia infrastructurii județene, atât pentru apă, canal și pentru drumuri comunale, locale, respectiv județene. Cam asta am dorit să vă transmit. Dacă aveți dumneavoastră întrebări. Dacă nu aveți întrebări, vă doresc o zi frumoasă, iar pentru săptămâna viitoare vom face și deplasare la aeroportul Ștefan cel Mare, într-o manieră organizată pe care doar o să o comunicăm. La aeroport va fi ora? Deplasarea la aeroport va fi ora? Da, aeroport nu.